la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre pseudo-identitățile. Am tot vorbit despre tulburările de personalitate și m-am referit la ele ca fiind pseudo-identități. Vreau să explic și de ce am folosit acest termen. Este cumva mult mai explicit decât identitatea și tulburarea de identitate. În mod normal, identitatea, ca să se formeze, are nevoie de feedback. Copilul își formează identitatea încă din copilăria timpurie, când primește feedback la lucrurile pe care le face. Și prin acest feedback, ceea ce face el și felul în care se comportă ceilalți cu el și în mod special părinții, mama, îi dau un sentiment de sine, se recunoaște, se cunoaște, se identifică și atunci ajunge să aibă o identitate. Prin separarea de mamă face o identitate autonomă și se dezvoltă autonom, constructiv. Când vorbim de personalitățile disarmonice, sau de tulburările de personalitate, avem în vedere funcții perturbate ale eului, ale sinelui. Și atunci personalitatea și identitatea nu se mai formează armonios, corect, ca părțile eului să comunice între ele și să fie echilibrate. Și apar perturbări, disfuncții. Pseudo-identitatea este ceea ce se creează în absența unei identități formate. Sunt tentative de identitate care se schimbă, alternează între ele în funcție de stările eului. Stările eului se manifestă, sunt vizibile și oscilează, alternează între ele în mod normal. Și o persoană cu o identitate structurată, cu o personalitate normală, are modificări ale eului. Doar că aceste modificări ale eului sunt cu scop adaptativ și nu suferă foarte mari modificări. Ca o identitate să fie coerentă, structurată, presupune să respecte niște condiții, ca de exemplu continuitatea în timp. Persoana care este cu o identitate structurată are repere în timp privind evoluția sa și manifestarea sa. Aceste repere în timp presupun continuitate și stabilitate. Eu am făcut lucrurile acelea, era o perioadă în viața mea când am fost așa, m-am schimbat, nu foarte mult, dar au apărut modificări. De la copil, la adolescent, la adult și apoi maturul către bătrânețe. Toate aceste etape presupun modificări și schimbări în mod natural, doar că nu sunt schimbări dramatice în poli diametrali opuși. În tulburările de personalitate, această continuitate nu există, nu este susținută. Oscilațiile temperamentale, caracteriale, de principii și de valori sunt perturbate și sunt foarte în poli opuși. Poate nu în extrem, deși la borderline sunt în extrem, dar nu este necesar să fie neapărat în extrem, ci să presupună schimbări, modificări semnificative care dau senzația că este alt om. Narcisicul are capacitatea de camuflaj. Se transformă în funcție de mediul în care funcționează sau trăiește. Borderline-ul se transformă de la un pol la celălalt în funcție de stările emoționale. Și atunci este perturbată continuitatea în timp. Nu mai există această posibilitate să vorbească despre sine și să se simtă
în sine ca fiind aceeași persoană care a parcurs aceste etape. O altă caracteristică a formării identității sănătoase este un angajament emoțional pozitiv față de sine. Ne simțim că suntem noi, în noi, și ne place acest lucru. Și ne place cel puțin un lucru la noi, cum îl facem și îl alegem ca să ne reprezinte. În tulburările de personalitate nu avem acest angajament pozitiv față de sine. Toate persoanele care au tulburări de personalitate trăiesc o ură față de sine, furie, denigrare, se autocritică, se autoneagă. Sunt foarte disociați, foarte separați de propriul sentiment de sine. Chiar este caracteristic vidul interior care se simte ca o absență de sine. Personalitățile disarmonice se simt ca niște carcase, ca niște corpuri atașate la rațiunea lor de a fi. Ei nu se simt că trăiesc, ei gândesc că trăiesc. Ei se gândesc despre cum sunt ei, dar ei nu se simt că sunt. Tocmai de aceea și toate mecanismele lor de apărare, toate mecanismele defensive și mecanismele adaptative sunt construite de așa manieră încât să aibă nevoie de feedback de la ceilalți care să le confirme și să le reconfirme că ei există, că sunt reali și nu sunt doar produsul unei imaginații. O a treia caracteristică a identității este asumarea rolurilor pe care le are față de ceilalți. Cu toții în viața noastră îndeplinim roluri față de ceilalți din jur. Pe baza principiilor, valorilor noastre personale, a ideilor pe care le avem privind propria persoană, lumea, viața în general, ne raportăm într-un anume fel și creăm diferite relații în care îndeplinim diferite roluri. O persoană cu dezvoltare tipică, armonioasă, îndeplinește mai multe roluri în viața sa. De exemplu, o femeie poate fi și iubită, și soție, și mamă, și fiică. Toate acestea sunt roluri care presupun un anumit tip de relații și de comportamente în aceste relații. Aceste relații sunt menite să aducă, să satisfacă nevoile de împărtășire, de iubire, de apartenență, de afecțiune. În tulburările de personalitate nu există conștientizarea rolurilor. De multe ori, datorită tulburărilor de memorie, persoanele cu tulburare de personalitate nu realizează rolurile pe care le îndeplinesc. Chiar dacă, că tot am dat exemplul unei femei, chiar dacă o femeie este și soție și mamă, va confunda rolurile între ele. Adică va avea tendința să se comporte față de copilul ei într-o relație de parteneriat, eventual căsătorie, negând sau schimbând rolul față de soț, comportându-se parental cu soțul, sau dacă este în relațiile de familie, va confunda rolul de soție cu un rol de copil față de soțul său pe care îl va investi ca părinte versus copilul față de care are rol de prietenă sau frate sau soră, fără nicio legătură cu relația de părinte-copil. Există această confuzie a rolurilor, este o neînțelegere și o incapacitate
de aplicare a unor comportamente stabilite conform tipului de relație, care sunt normale, sănătoase și necesare. Este o confuzie privind identitatea, este o confuzie și a rolurilor și a modalității de relaționare intersocială. A patra dimensiune a unei identități sănătoase este reglarea emoțională. O personalitate armonios dezvoltată are capacitate de autoreglare emoțională. Este conștientă de propriile trăiri. Chiar dacă are trăiri ample, intense, le poate gestiona. Dacă nu le poate gestiona, poate împărtăși, poate discuta cu cineva, însă este perfect conștientă de dinamica internă emoțională și o gestionează. Personalitatea normală în dezvoltare nu dă vina pe ceilalți pentru propriile emoții. Nu le cere celorlalți să-i regleze emoțiile. Nu deplasează responsabilitatea propriilor emoții celorlalți, acuzându-i că sunt de vină pentru ceea ce simte. Lucru care tulburările de personalitate o manifestă foarte frecvent. Narcisicul niciodată nu acceptă responsabilitatea propriilor sale emoții și atunci când are emoții copleșitoare, întotdeauna dă vina și responsabilizează pe celălalt pentru propriile trăiri. Borderline-ul, de asemenea, creează relații exact cu acest scop, ca să deplaseze responsabilitatea propriilor sale trăiri către altcineva, ca altcineva să vină cu strategii și comportamente menite să o liniștească. Are entuziasm exagerat, trebuie să o pondereze ca să nu se ducă în comportamente de risc. Are depresii crunte, trebuie să o optimizeze ca să nu aibă comportamente suicidare. Întotdeauna, în tulburările de personalitate, reglarea emoțională este deplasată în exterior la ceilalți, persoana cu tulburare de personalitate fiind total incapabilă să-și regleze propriile emoții, de cele mai multe ori chiar și să le identifice corect. Conștientizează că are emoții, dar le confundă între ele și emoționalitatea pozitivă este percepută ca fiind negativă, amenințătoare, ostilă, periculoasă și destructurantă. A cincea dimensiune și ultima a unei identități sănătoase este consistența, care înseamnă o coerență și stabilitate, substanță, profunzime în trăiri, în gândire, în modul de manifestare pe un termen mai lung. Când spun un termen mai lung, nu mă refer câteva luni, mă refer la etape și perioade de dezvoltare care cuprind mulți ani, în care rămâne la fel, în care se manifestă într-un singur fel, este predictibil, previzibil ce urmează să facă, cum se comportă, cum se manifestă, cum percepe lumea, viața și pe ceilalți. În tulburările de personalitate, această dimensiune este sever afectată. Tulburările de personalitate sunt manifestate prin incoerență, inconsecvență, instabilitate, impredictibilitate. Totul este haos, totul este rupt, fără legătură unele cu celelalte, dintr-un pol în celălalt sau fără nicio legătură efectiv între ele. Tocmai de aceea, vedeți că față de ceea ce înseamnă dezvoltarea identității sănătoase, normale, versus tulburările de personalitate, deja nu mai putem vorbi despre o personalitate cu disfuncții. Este corect spus, dar este insuficient precizat, pentru că, practic,
Tulburările de personalitate au în vedere toate aceste disfuncții care nu au coerență între ele, dar care presupun o imagine a identității. Și atunci este mult mai corect, în profunzime, să spunem că sunt pseudo-identități. Sunt identități false. La fel cum narcisicul, în loc de emoționalitatea pozitivă, pune fantezie, pune gânduri. În loc de a trăi un contact uman și o relație interumană la un mod autentic, profund, în esența sa, modalitatea în care se raportează cap-coadă este doar superficial, doar la nivel de rațiune și nu creează o legătură emoțională. La fel și în ceea ce privește eul fals, care înlocuiește eul real, eul fals ține loc de identitate, ține loc de personalitate. Și atunci nu putem numi o tulburare de personalitate sau o personalitate disarmonică eul fals, ci este o pseudo-identitate, este doar imaginea unei identități, este doar o imagine, o fantezie, un construct care ar trebui să reprezinte o personalitate. Pentru că există nevoia de structură, există nevoia de sens, nu o pot atinge pentru că eul nu s-a structurat și atunci sunt părți ale eului care comunică sau nu comunică între ele, dar sunt disfuncționale. Și atunci avem această impresie a identităților, dar sunt false, sunt doar carcase ale unei identități, lipsindu-le însă esențialul, lipsindu-le elementul central care ar trebui să facă legătura între toate aceste părți ale eului. Pe disfuncțiile personalității, în psihologia clinică, avem diferențiere între trei termeni. Avem personalitatea difuză, personalitatea perturbată și personalitatea confuză. Personalitatea confuză este personalitatea disociată, adică mai multe părți ale eului diferențiate care nu comunică între ele deloc. Și atunci obținem într-un singur om aparența personalităților multiple. Sunt mai mulți oameni, mai multe identități, mai multe personalități într-un singur om. Aceasta este personalitatea confuză, care nu s-a hotărât ce identitate își păstrează. Apoi avem personalitatea perturbată, pe care o regăsim în borderline. Este personalitatea nestructurată, neformată, care este foarte oscilantă, foarte disruptivă. Și avem în borderline aceste euri care se schimbă, se transformă, schimbă principiile, valorile, schimbă modalitatea de a se raporta, paternurile de funcționare, se schimbă dramatic de la o personalitate la alta, însă există comunicare între părțile eului. Dacă personalitatea confuză, respectiv personalitatea disociată, sunt atât de rupte și de necomunicative părțile eului între ele, încât nu sunt conștiente părțile eului una de cealaltă și suferă de amnezie, nu știe ce a făcut cealaltă personalitate, în personalitatea perturbată a borderline-ului, părțile eului comunică, transmit informații una către cealaltă și deși sunt foarte diferite și schimbă principiile și valorile în mod dramatic, ele comunică, știu una de cealaltă. Nu se pot influența una pe cealaltă,
dar ele știu, nu există tulburările de memorie în care să nu-și aducă aminte că a fost altfel, ci spune eu eram altcineva, era altcineva care a făcut asta, nu sunt eu de acum, eu acum sunt altcineva. Și mai avem personalitatea difuză. În personalitatea difuză intră tulburările de personalitate de cluster B. În personalitatea difuză avem pseudopersonalitățile, pentru că pseudopersonalitățile sunt bazate sau au la bază acest vid interior, lipsa sentimentului de sine, absența trăită a sinelui și compensarea cu fantezia identității. Și aici, în cluster B, în personalitatea difuză, avem pseudopersonalitățile. Practic, pseudoidentitățile sunt fragmente din mai multe identități, din mai multe personalități care nu se leagă între ele, nu prind o coerență, un sens. Personalitățile de cluster B, tulburările de personalitate de cluster B experimentează mai multe personalități și nu se hotărăsc între ele. Identifică și stări emoționale copleșitoare și se identifică cu aceste stări ca fiind identitatea proprie. Confundă personalitățile de cluster B, confundă emoția cu identitatea, confundă comportamentul cu identitatea. Pentru că dacă nu au acest cor, acest miez care să facă legătura între stările eului, nu pot să creeze o coerență și atunci ceea ce le vine, ceea ce trăiesc, ceea ce experimentează, diferite principii, valori, idei, emoții, separate, diferite unele de celelalte, le creează impresia că sunt identități diferite. Tocmai de aceea narcisicul are capacitatea de a se mula pe mediu, de a fi altcineva de fiecare dată, pentru că el nu are nimic al lui și atunci mimează. Așa cum spuneam că are mimetismul ca să poată să compenseze lipsa de empatie, la fel mimează și personalitățile. Singurul lucru care rămâne stabil este fantezia grandiozității. Este această imagine a omnipotenței și a superiorității care rămâne valabilă indiferent prin ce stare a eului trece. Dar el se identifică cu toate aceste stări ale eului și atunci nu are cum să creeze o personalitate consistentă, de sine stătătoare, cu sens, coerență și scop. Într-o situație de criză, un om cu dezvoltare tipică încearcă să se schimbe. Este ceva care îi produce disonanță, îi produce tensiune, s-a întâmplat ceva, încearcă să se schimbe ca să recupereze starea de echilibru. Personalitățile disarmonice nu fac asta. În stare de dezechilibru, în stare de criză, personalitățile disarmonice explodează, fac mai rău. Oricum, pseudopersonalitățile sunt caracterizate de contradicția trăsăturilor de caracter, de imprevizibilitate, de instabilitate, de inconsecvență și incoerență. Există lipsa autenticității pentru că nu știu cine sunt și atunci n-au cum să fie autentici. Au un relativism moral exagerat, nu au consistența a principiilor, a ideilor, a valorilor. Ca atare nu există o direcție clară. Nu pot să spună eu sunt așa, într-un fel sau în alt fel. Nu pot să stabilească pentru că dacă îi întreb, ei pot fi orice. Și răspunsul lor cam ăsta este de obicei. Eu pot să fiu orice,
că am capacitatea să fiu orice și oricine, oricând. Asta demonstrează destructurarea, destabilizarea. În mod normal, formarea identității presupune 4 etape. Este executarea silită în care ori se spune cine este, ori se formează prin opoziție, că nu i-a plăcut cine este și se opune, dar și executarea, îi se spune cine trebuie să fie și o ia ad literam, ori face total pe dos, este tot raportat la un singur model și nu experimentează alte tipuri de personalități ca să poată să se regăsească în una dintre ele. A doua este identitatea difuză, specifică adolescentului. Eternul adolescent, atunci când vorbim despre personalitatea adultă, care reprezintă încercarea veșnică a identităților din toate spectrele, din toate posibilitățile, dar nu se hotărăște, nu este un angajament emoțional pozitiv față de niciuna. A treia etapă este moratoriul, care presupune o criză existențială în care persoana explorează în mod activ dimensiunea ale personalităților ca să-și aleagă una. Are un angajament vag față de sine, are anxietate foarte multă și urmează să ia o decizie, iar ultima etapă este realizarea identității, care presupune luarea deciziei, iar criza a fost deja depășită. S-a făcut alegerea. Omul și-a ales identitatea, personalitatea. O să spuneți, ok, nimeni nu-și alege personalitatea, nu stăm să ne gândim ce personalitate vrem. Și este corect. Pe de altă parte, dacă vă aduceți aminte, în formarea propriei identități au existat momente de criză sau perioade de criză în care ați simțit nevoia de schimbare, în care mai mult sau mai puțin inconștient v-ați gândit, eu nu-mi doresc să fiu așa, eu nu sunt genul ăla de om, eu nu fac asta, eu nu dau curs unui anumit comportament pentru că eu nu sunt așa, eu nu vreau, nu-mi place să fiu așa, sau inclusiv din frica de a nu rămâne așa. Și tot s-a făcut o alegere care a rămas stabilă. S-a făcut un angajament față de sine cu eu sunt un om bun, eu sunt un om integru, eu sunt un om, poate nu chiar de valoare, dar sunt un om sincer, sunt un om respectuos, sunt un om politicos. Aceste autoaprecieri menite să fixeze o structură de personalitate, să fixeze o identitate diferențiată, chiar dacă are caracteristici comune cu celelalte identități. Sunt un om integru ca și ceilalți, că presupun că și ceilalți sunt și atunci știu ce înseamnă integritatea și respect principiile și valorile integrității ca eu, la rândul meu, să ajung să fiu un om integru. Pentru asta, sigur, s-a trecut printr-o criză și sigur s-a făcut o alegere. Pseudo-identitățile nu fac această alegere. Rămân eterni adolescenți care experimentează identități peste identități și nu se stabilesc nicăieri. În această etapă a personalității difuze, specifică adolescenței și borderline-ului, nu este anxietate, este o trăire ca un soi de joacă în care experimentează diferite roluri, ca și cum ar juca în piese diferite de teatru. Tocmai de aceea le numim pseudo-identități, de aceea le denumim după tipul de tulburare și nu ne referim la persoană. Pentru că nu este o persoană structurată acolo. Este
o carcasă a unei identități care trebuie să pară într-un fel anume și atunci toată explorarea aceasta a identităților este pur și simplu ca un joc făcut pentru o eternă re-entuziasmare, pentru un etern nou început, o eternă nouă încercare, o eternă nouă experimentare, dar nu cu sens. Pentru că aceste etape sunt normale în perioada de adolescență, dar au o direcție către stabilizarea personalității, către maturizare, lucru care în tulburările de personalitate nu se întâmplă niciodată. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.